Ok, salutare lumea smătii. Astăzi vreau să vă fac un mic update la acvarii. Aici am un acvariu de mai mic, un nano acvariu în care am pești, am 4 pești în el, 2 gupi, o femelă și un mascul. Da, am culori diferite. Un coridor albinos care e acolo, nu știu dacă îl vedeți. Și pe bătrânul Hades. Acolo. Bătrânul Hades. Care în curând o să aibă o nouă gagică, să zicem așa. Așa arată. Filtrul care îl are e unul mic, e de acvariu micuț, nu e de acvariu mare, pentru că nu încape în acvariul ăsta. Avem, adică am aici substrat de râu, plantă, dita mai planta, Anobias gigantea, îi bule oxigenator, de fapt, nu bule. Deci asta ar fi substratul, asta de aici. Și avem următorul, deci avem 2 gupi, cum am mai zis, un mascul de fire red, matur, și o femelă matură. Aici. Deci, gupiurile sunt ăștia din față. Bătrânul Hades e un wild alien placat full black și un coridoras. Un pui de coridoras, de fapt. Filtrul stă aici, pe fund. Adică stă sprijinit de nisip. Să filtreze. Acesta a fost videoclipul. Acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și probabil ne vedem data viitoare la un nou videoclip în care oricum o să mai urmeze cu un videoclip cu acvariul ăsta. Așa că ne vedem data viitoare.